v-am regăsit la o nouă emisiune Între Scriptură și Ziare. Să pornim de această dată de la ziare. În urmă cu ceva timp, domnul Andrei Pleșu a scris un articol care se intitula Un grup de cercetători. Am citit cu mare interes articolul și am descoperit în aceeași notă de ironie fină atinge o problemă extrem de delicată pentru noi credincioșii. Și anume relația dintre știință, care se pretinde obiectivă, și credință și credințe. Credem tot felul de lucruri. Suntem și ne mișcăm uneori între superstiții și folcloristică în foarte multe domenii. Mai ales în momentul când în ziare apar articole care încep în acest fel. Un grup de cercetători a descoperit că este bună cafeaua. Alt grup de cercetători a descoperit că nu este bună cafeaua. Vinul face bine, alt grup de cercetători descoperă că același produs nu face bine. Cum ne raportăm la aceste pseudo-adevăruri? Este loc pentru credință în știință? Este loc în viața credinciosului pentru adevărurile științifice? Ne legăm la ochi și credem și ne uităm în scripturi și descoperim undeva că este scris crede și nu cerceta? Apropo, în scripturi nu este nicăieri o asemenea spusă. Am invitat pentru a dezlega câteva dintre aceste tensiuni pe profesor dr. Ioan Pop, doctorat în fizică, a făcut carieră într-o universitate laică. De ceva timp ne-am întâlnit, de ceva timp mai bun ne-am întâlnit la Universitatea Emanuel, da, de 12 ani lucrăm împreună. Este deținătorul unui al doilea doctorat în mecatronică și este unul dintre puțini specialiști din mediul evanghelic care ne poate vorbi despre transdisciplinaritate, interdisciplinaritate. A lucrat în acest domeniu, a scris mai multe articole cotate ISI, un om de știință, de școală veche, de cea mai bună și verificată vână academică. Îi spun bun venit în misiune și am vrea să înțelegem ce ar dori să spună, iată, apelăm la scripturi, ce ar dori să spună Apostolul Pavel în momentul când îl avertizează în finalul primei epistole către Timotei. Timotee, păzește ce s-a încredințat, ferește-te de flecăriile lumești și de împotrivirile științei pe nedrept numite astfel. Împotrivirile științei pe nedrept numite astfel. Este o tensiune între episteme și pistis, între știință și credință, sau un om de știință, ca dumneavoastră, ca alții, poate fi în același timp credincios? În primul rând, bine ne-am găsit. Bine. Ne căutăm de peste o lună de zile pentru o astfel de înregistrare, de emisiune. Salut pe telespectatorii noștri și le doresc o zi binecuvântată. M-am stat și m-am gândit în zilele acestea la această provocare și aș vrea să o încadrez într-un context specific al vremii de atunci. Nu înseamnă că ea nu e valabilă și acum. Pe vremea aceea, cu știința se ocupau grecii și aveau o școală de știință teribilă, pe toate planurile, și idealistă și materialistă, deci erau complexi, aveau geometriști extraordinari, aveau și fizicieni care făceau și, deci de toate, și astronomi, am putea spune, până la urmă, dacă ne gândim la... Sigur, bazele... Bineînțeles, toate vin de acolo. Științei primare. Și mă gândeam, cum aș defini astăzi știința pe nedrept numită astfel? Pentru că știm că știința se ocupă cu aspectele obiective sau cât mai obiective ale cunoașterii și spun așa, știința pe nedrept numită astfel este orice abordare a adevărului științific printr-o filtrare ideologică. Și am să traduc. Da, cum poate fi înțeles acest lucru? Pe vremea comuniștilor știam clar, știința trebuie să fie materialistă. La primul meu doctorat am avut o dilemă teribilă când am descoperit în 1987, când am susținut teza, inelul benzenic format din 6 atomi de carbon stabil, formând acel inel, și 6 hidrogen hoinari. Definiția era stări metastabile.
sau rezonanțe, cum le-au numit cercetătorii idealiști, spuneau ceilalți. Și cei din Uniunea Sovietică n-au acceptat ideea și au săpat atât de adânc și au reușit să iasă la lumină, ocolind adevărul frust spus de ceilalți. Și când mi-am imaginat în mintea mea, au ieșit precum niște mineri murdari din cap până în picioare, dovedind că în sfârșit materia a învins. N-am învins materia, era tot acolo. Da. Deci toată problema era de abordare. Dacă te scarpi la urechea stângă cu mâna dreaptă sau pur și simplu folosești mâna stângă în mod natural. Linia de acces natural. Exact. Din punctul meu de vedere, știința pe nedrept numită astfel este cea care nu se încadrează în contextul natural al creației lui Dumnezeu. Acum am introdus o paradigmă deja a priori stabilită. M-am postat de partea creației. Deci ceea ce ne spuneți este că în momentul când apostolul spune împotrivirile științei pe nedrept numite astfel, este că avem o realitate la care putem privi, dar noi întotdeauna privim subiectiv, pentru că suntem contaminați oricum ideologic. Și această contaminare ideologică funcționează oricum și la cel credincios care pornește cu niște presupoziții de interpretare asupra realității, dar și la cei necredincioși de asemenea care pornesc cu alte presupoziții. Cu alte cuvinte, dacă sunt declarat evoluționist, voi interpreta aceleași date prin paradigma respectivă. Exact. Dacă sunt creaționist, voi lua aceleași date și le voi interpreta prin paradigma respectivă. Deci nici unul și nici altul nu suntem cu totul și cu totul obiectivi. Asta este punctul meu de vedere în privința asta și dumneavoastră mă puteți accept un dialog cu dumneavoastră că face bine odată nouă și pe urmă telespectatorilor. Dacă lucrurile stau așa și avem de partea noastră o carte foarte interesantă, a scăpat de cenzura comunistă în vremea dinainte de 89, se numea Structura Revoluțiilor Științifice. Această carte a apărut chiar la, dacă nu mă înșel, la editura Științifică și Enciclopedică, cum era atunci. Da, interesant. Da, și autorul respectiv în rezumat spune că știința a trecut prin schimbări de paradigmă majore. La un moment dat, când realitatea n-a mai putut acomoda ceea ce credeau oamenii de știință, când au apărut descoperiri noi, atunci comunitatea științifică s-a comportat exact cum s-a comportat comunitatea eclesială sau inchiziția. În momentul când aveai un descoperitor de noi adevăruri, el era tratat ca un eretic și exclus din comunitatea științifică. Și într-un fel era un eretic, pentru că în afara paradigmei clare, numai că era tratat punitiv. Asta era toată problema. Sigur, era deci oamenii de știință, deși amendau structurile eclesiale, mai precis inchiziția, cei din propaganda comunistă făceau atât de mult caze, uitați ce a făcut inchiziția cu știința, dar și oamenii de știință la rândul lor au procedat la fel între ei, excluzându-se unii pe alții. Până când în momentul când vine unul ca Einstein, spre exemplu, descoperă o nouă variantă de interpretare a aceleași realități și atunci, nemai putând explica aceeași realitate decât cu ajutorul noii paradigme, este, bineînțeles, inclus în comunitatea științifică și noua paradigmă descoperită devine acceptată. Se poate, putem vedea un asemenea model în comunitatea științifică? Da, în momentul de față, adevărurile care incomodează n-are importanță dacă ideologic sau prin consecințele financiare privitor la veniturile unui anumit concern. În momentul acela este pus sub tăcere. Efectiv, este trecut la index, este blocat în a ieși în evidență, chiar dacă el este comunicat, nu este comentat, chiar dacă sunt de acord cu el și există rezultate care se cumulează și se adaugă, până în momentul în care se realizează o masă critică, într-un context dat în care se schimbă o anumit paradigmă. Cea financiară. Vorbim, de exemplu, ca să dau un exemplu clar, de ce nu apare automobilul electric? Deși se știe că el există în momentul de față. Pentru că interesele pe combustibilul clasic sunt atât de mari, financiare, încât practic s-ar surpa toată lumea.
Chit că iar faci un bine foarte mare, a poluare, a dispare, am prezervat resursele care nu sunt inepuizabile, pe când electricitatea este una curată, nepoluată. Deci ceea ce ne spuneți este că există o oarecare conspirație tacită, da, a oamenilor știință de a nu dezvălui chiar tot ceea ce numai ar ceea fi ce ne convine. Descoperibil. Exact. Eu mă uit la ce se întâmplă ca un profan. Vin din direcția umanioarelor, din lumea științelor calde, mă uit la științele reci și totuși văd o disponibilitate a oamenilor de știință din spațiul științelor reci, fizică, matematică și chimie și așa mai departe, pentru a schimba paradigma. Ce se va întâmpla, de exemplu, cu această particulă a lui Dumnezeu sau particula lui Dumnezeu? Se face atâta discuție, atâta caz, va dispărea lumea, totuși merită să cercetăm, merită să riscăm viitorul omenirii. Nici măcar eu nu sunt atât de speriat de această întâmplare. Sunt oameni de știință, într-un fel. Da. Ce se întâmplă, ce se face acolo, ce cercetează acești oameni, cu ce se ocupă, de ce îi se spune acestea particula lui Dumnezeu? Am ajuns acum, după 50 de ani de când, aproape 50 de ani de când studiam teoria particulelor elementare în facultate, eu am făcut secția de fizică teoretică și m-am ocupat cu multe teorii, teoria particulelor elementare, teoria nucleului atomic, teoria cuantică a câmpurilor, deci am ieșit tobă, cum se zice, de cunoaștere și la un moment dat când am văzut ce extensie capătă aceste cercetări, mi-am dat seama că sunt analfabet funcțional sau nefuncțional, sau cum aș putea spune, în domeniul particulelor, citindu-le încep să pricep, am ajuns la nivelul subatomic și subatomic, ca să spunem așa, al structurilor. Și acolo lucrurile sunt extraordinar de greu accesibile din afara cercului strict operațional. Deci este un specialist, 2-3 care se ocupă, un grup aici, un grup acolo, un grup de cercetători, ale căror rezultate, chiar dacă le vedem, nu le înțelegem foarte bine. Bozonul Higgs, din câte am aflat eu, ar avea calitatea de a oferi masă particulelor în procesul de devenire a structurilor în forma pe care o avem acum. Dacă mergem pe paradigma Big Bang-ului, nu comentăm acum adevărul sau falsul unei asemenea teorii. Pentru că există și acolo o anumită abordare logică. Fizicienii au pornit de la energii joase și au spus ce se întâmplă pe măsură ce energia crește. Materia se descompune, logic. Da. Este o barieră în care pleznește, molecula se descompune, acolo 1, ceva electronvolți, atomul la mai mult, la câțiva zeci de electronvolți, dacă e de cel de hidrogen și celelalte, nucleul la mega electronvolți, deci energiile acestea trebuie să vină de undeva. Ei, dacă privim invers, modul în care se structurează prin răcire pare a fi o explicație clară. Toată problema este de unde a pornit. O explicație a acestei teorii. Mulțumesc. Bozonul acesta Higgs era necesar în panoplia particulelor elementare ca să completeze așa numitele tipare. Există o anumită schemă din care la un moment dat pare a lipsi ceva. Deci foarte interesant, în mod natural, matematic vorbind, este masa, este spinul sau alte calități, sarcina, și zice, domnule, prin simetrie ăla trebuie să aibă sarcină negativă pentru că toți de pe linie ca la sudoku, știi? Da. Se așează în mod natural. Ei, acest bozon lipsea în permanență. Necesitatea acestei asumări a rolului de distribuitor de masă era extraordinar de importantă. Altfel, nu poți cupla gravitația cu celelalte tipuri de interacțiuni. Deci ceea ce este proiectat teoretic, acum urmează a fi probat practic. Și anume că în schema aceasta, oamenii de știință intuiesc o lipsă, au completat-o cumva teoretic și acum... L-au găsit. L-au găsit. Și acum investiția atâta, aceasta extraordinar de mare, financiară și nu numai, de resurse umane, de cercetare, este concentrată în a proba fizic. Da. Dacă previziunile teoretice privitor la locul și rolul bozonului sunt cele reale. Adică dacă comportamentul lui în momentul când îl avem
L-avem la 10 în 6 secunde, deci practic este extraordinar de greu de controlat, dar în acel colider de la Geneva, practic lucrurile se pot întâmpla, așa, și putem vedea interacțiunea lui cu o particulă fără masă, cum ar fi fotonul, de exemplu, sau leptonii, așa, îi oferă masă și ce rezultă din el. Da, urmărind ceea ce ne-a spus până acum, foarte complex și ați vorbit în limbaj specializat, sper că n-am pierdut atenția telespectatorilor. Ce se întâmplă dacă urmărim același model? Vedem că se pornește de la o structură teoretic, validabilă sau nu, poate fi validată practic, dar bănuiesc că în foarte multe alte domenii și în foarte multe alte discipline științifice se întâmplă același lucru. Avem intuiții, avem calcule, avem previziuni teoretice lipsite uneori de, sau de, de foarte multe ori de experimentul practic. Uneori practica poate invalida teoria și atunci trebuie să schimbăm paradigma științifică în care lucrăm. Dacă se întâmplă lucrul ăsta, înseamnă că nici știința nu este chiar așa de obiectivă, rece, cum am spus mai adineauri. Înseamnă că noi pornim cu niște structuri interpretative și putem face greșeli. Inima omului, se ne spus de înșelătoare și de deznădăjduit, rea bănuiesc că se aplică și la omul de știință. Și la oamenii de știință. Avem niște adevăruri revelației despre creația lumii, despre structurile lumii, despre cosmos. Putem împăca revelația cu știința în mintea unui om de știință, cum sunteți dumneavoastră, provenind din științele reci. Poate avea loc credința. Sunteți un credincios care merge duminică de duminică la biserică. În momentul când auziți o chestiune de genul Iona a fost înghițit de un pește, Iisus a umblat pe ape, un topor plutește. Cum își fac loc aceste lucruri în mintea omului de știință? Credincios care merge duminica la biserică și luni se întoarce în laboratorul de fizică. Acum, n-am să încerc niciodată să demonstrez că dacă la Elisei a plutit toporul pe apă, așa, pentru că era o problemă foarte importantă, aș putea face și eu același lucru. Corect. Nici să încerca să umblați pe apă. Păi și Petru a încercat și... Da. N-a avut succesul pe care... Tocmai de aceea vorbim despre minuni. Deci, întreruperi a unei legități pe care noi nu putem înțelege. Eu accept că a existat pentru că este relatată. Deci, dacă e relatată unde? În Scriptură. Și o iau pe cuvânt. Deci nu mă îndoiesc că lucrul s-a petrecut. Problema este, știu de ce s-a întâmplat acest lucru, că de multe ori mă întreb, de ce nu a făcut Dumnezeu, Iisus Hristos când a umblat pe pământ, toate minunile pe care le-a putut face? Există un clasament al minunilor, totdeauna ca să se vadă slava sa și nu a mea. Deci, în acest punct de vedere, este clar că suntem în faza de minuni extraființiale, ca să spun așa, și a modului de a gândi, pentru că ține de o sferă divină. Deci, asta mă interesează și probabil interesează pe mulți dintre telespectatori. Sunt tinerii care se confruntă cu o mulțime de informație, generația Google. Descoperă foarte multe informații științifice și probabil dacă este un tânăr care ne urmărește acum, se întreabă cum se pot împăca aceste adevăruri în mintea unui om de știință și de ce acesta se încăpăținează să fie credincios și să creadă un adevăr numai pentru că este relatat. De ce să nu credem și alte relatări, de exemplu basmele, care sunt tot niște relatări și credem Nu de aceeași factură. Intră în altă categorie. Eu nu cred că Biblia este mit, legendă sau povestiri, cum ai aud chiar pe unii predicatori spunând. Povestea Bibliei. O relatare eventual. Vedem această carte, de asta dumneavoastră spuneți, mă uit la această carte și o cred. Uitați-vă pentru... în 1 Corinteni, în capitolul 13, acolo este o afirmație. Acum cunoaștem în parte, dar atunci vom cunoaște împlinătatea posibilităților noastre. Vedem uneori că anumite teorii științifice, din când în când, nu foarte des sau nu atât de des cât ne-ar place nouă credincioșilor, confirmă unele spuse ale Scripturii. De asta ne uităm la Scriptură cu încredere, ne uităm cu așteptări. Eu nu mă uit cu scepticism și de asta nu mă uit la împotrivirile științei. Știința nu se împotrivește, ci pur și simplu știința nu și-a spus ultimul cuvânt. Stau cu așteptare, ca profan, curiozitate, deschidere,
sunt gata să las loc în măsura în care acestea se armonizează cu revelația pe care o iau întotdeauna ca stâlp și temelie a adevărului și cu comunitatea eclesială care îmi dă siguranța hermeneutică și mă uit la aceste descoperiri științifice, dând slavă și laudă lui Dumnezeu, Creatorului, pentru fiecare din adevărurile confirmate sau luminate. Am să vă dau un exemplu de schimbare de paradigmă. Prima teză de doctorat a fost pe proprietăți magnetice speciale, cum ar fi proprietăți magnetice ale apei, ale clorului de sodiu, în context cristalin. Și după ce am intrat în cea de-a doua cercetare pe doctorat, pe teoria cunoașterii în special, pe transdisciplinaritate, pe sinergie și semnificare sinergică a lucrurilor, am trecut într-un spațiu nu al fizicii, al semiofizicii, poate altă dată dacă va fi loc. Ați și scris o carte, am scris o carte, da, elemente de semiofizică aplicată, da. Asta este. Intenționez o a doua ediție, revizuită și adăugită, pentru că între timp paradigma s-a schimbat. Nu în sensul desființării vechi, dar a umplerii ei. Și acolo m-am lovit de o chestie foarte interesantă. Am introdus un element de noutate contextuală peste 20 de ani și dintr-o dată interesul pentru lucrarea a devenit imens. N-am schimbat mai nimic decât am pus-o într-o altă cheie. Nanovortex cuantic, ca să dau un exemplu, și în momentul acela, pentru că tot e la modă nanotehnologia și toate celelalte, interesul pentru ea de ce nano, pentru că sunt la nivel atomic, acolo e nano, 10 la minus 9 metri. Și înțeleg. Dintr-o dată am introdus-o într-o altă, atunci am vorbit-o clasic, acum am prezentat-o din perspectiva acelei dincolo de orice barieră, gândirea mea s-a schimbat, pentru că nu puteam să rămân afară ei. Știu că aveți câteva articole cotate ISI și acceptate cu mare interes de comunitatea științifică internațională, în care aduceți scriptura în cercetările dumneavoastră. Eu am citit cu mare interes mai ales partea care era din scripturi și mai ales partea care m-a interesat, anumite elemente din Predica de pe Munte, istoria samaritencei. Aduceți aceste elemente din credința dumneavoastră înspre știință. M-a ajutat cumva și faptul că am fost profil matefizic în liceu, dar nu foarte mult. În multe lucruri m-ați pierdut oarecumva, dar aceasta stârnește interes pentru că creează o punte de dialog între discipline. Vorbim deja de interdisciplinaritate. Ce este interdisciplinaritatea și cum reușiți să cuplați în cercetările dumneavoastră ultime scriptura cu fizica? Vă aduceți aminte de discuția cu profesorul Dranca? Da. De la Universitatea de la Alba Iulia, eram noi trei, eu, dumneavoastră și dânsul și încă cineva, în care a pus o întrebare la care am răspuns într-un mod exact în paradigma pe care dorim să o scoatem acum în evidență. La a doua teză de doctorat am încercat să definesc mecatronica, știința sistemelor inteligente, ca un brand care lucrează în această societate bazată pe cunoaștere, în vremea în care trăim noi. Și am spus așa, metoda apocatafatică, care este specifică teologică, și dumneavoastră puteți spune două metode, cele două, apo, și non, nu și da. Definirea așa, prin negații, ca să prin negație și afirmație. Și prin afirmație. Deci, și-am pornit de la ideea așa, ce este Dumnezeu, ce nu este Dumnezeu și cum lucrează El. Definim două jaloane și definind trendul în aceste operațiuni. Și am definit mecatronica din perspectiva acestui mod de operare. O metodă teologică folosită pentru a defini un brand științific foarte important ca mecatronica. Pe de altă parte, acum un an am fost la Montpellier și am prezentat două lucrări împreună cu colegul Sorițău privitor la așa numitele tranziții paradigmatice în contextul scriptural. Și am folosit modelul oscilatorilor slab, legația la Kuramoto, pe care l-am aplicat științific în contextul unor lucrări de poluarea cu sulf a mediului înconjurător. Am făcut și un aparat, deci practic s-au legat lucrurile. Ce înseamnă asta? Înseamnă că la un moment dat există o structură foarte bine închegată în care elementele care compun structura, locuitorii acelui spațiu sau actorii, n-are importanță, vorbim de fizică sau de sociologie, lucrează coerent. Au un țel, deci există o,
un scop bine determinat și lucrează în acest sens. Pe măsură ce factori interni sau externi lucrează și destructurează treptat sistem, apar elemente care nu se mai supun regulilor și își caută propriul val. Iar la urmă, practic, tot sistemul se strică, colapsează prin lipsa acestor legături. Și am aplicat-o la cele 7 biserici din Apocalipsa. O nouă abordare, cu totul nouă, și azi dimineața m-am uitat, peste 247 de accesări sunt în momentul de față și vreo 70 ceva de downloads. Deci, efectiv, oamenii și-au luat lucrarea, nu doar au consultat-o, ci s-o și studieze. Aștept reacțiile. Vin greu. Cam un an, doi ani, în general, într-o provocare din aceasta, în care am introdus o metodă fizică de analiză într-un spațiu teologic. Iată că pot întâlni la oaltă, pe aceeași pagină, știința și credința. Din punct de vedere metodologic, cred că este important să înțelegem că avem ce lua unii de la alții. Și am să introduc un element, informațiile despre o anume doamnă, Aileen Vartan Barker, o sociologă care în urmă cu 25 de ani sau 30, a scris o lucrare foarte interesantă în care a definit sociologic 6 tipare de raportare știință versus religie. Și a definit așa, tiparul fundamentalist, tiparul evanghelic-ortodox, deci tradițional evanghelic, tiparul liberal, tiparul modernist, tiparul agnostic și tiparul ateu. Foarte interesant, am făcut o analiză tot pe tranziții paradigmatice, că e obsesia mea în absolut orice, acea tranziție de la o stare la alta de existență, pentru că e foarte bine să știm unde ne aflăm și unde putem ajunge. Așa? Și am găsit că primul loc unde se zmintește practic această încredere în textul Scripturii este la text. Și dumneavoastră știți ca și specialist. Da, hermeneut, da. Zice, nu-i bine tradus. Gramatica suferă, lipsește o literă, homousis, homoiousis, sau cum e? Homoiousios, da. Homoiousios, așa. Da. Un I din acela a întors toată teologia, practic, într-un anumit context pe dos. Pentru că a apărut ceva în plus care este sau nu este și încep să te îndoiești de ea. Deci această chestiune este foarte importantă. Și ultimul lucru unde, practic, renunțarea este grea, este în spiritul scrisului. Litera și spiritul ei. Pentru că, da, acolo este o chestie foarte interesantă, pentru că de la Dumnezeul prezentat în Scriptură ajungi la un Dumnezeu pigmeu, pe care îl bagi în buzunar, îl duci cu tine, îl pui deoparte, zice, Doamne, acum lasă-mă că mă descurc eu și singur. Și aici este, tot spiritualitate se numește. Cu această idee de falsă cunoaștere putem să ne micșorăm divinitatea. Ne îmbătăm de cap, ca să spunem. Cred așa, că va trebui pentru o altă emisiune să lăsăm special ideea de transdisciplinaritate și interdisciplinaritate, introducând o noțiune nouă care începe să fie vehiculată acum, metadisciplinaritate. Vă mulțumesc că nu m-am gândit la ea și cred că avem ce discuta despre ea. Acestea fiind zise, iată, putem să ne apropiem de ceva concluzii. Să nu ne temem de știință. Împotrivirile și să nu ne temem de credință. Sigur, împotrivirile științei față de credință și a credinței față de știință sunt pe nedrept numite împotriviri, pentru că cel care ne dă acces la cunoaștere este Dumnezeu, Creatorul. Cel care s-a descoperit pe sine prin revelație este Dumnezeu, Creatorul, cel care ne vorbește ca să fie înțeles pe paginile Scripturii, chiar și despre cosmos, creație, este cel care ne comunică iubirea sa și ne comunică fiecăruia pe înțelesul nostru. Există oameni de știință, dacă doriți să verificați, stimați telespectatori, există oameni de știință care cred. Există credincioși verificați care au încredere în știință și nu fug de ea. Cred că avem nevoie unii de alții în aceeași comunitate care ne așteaptă cu brațele deschise, biserica, care este deschisă, chiar dacă vi s-a spus altceva datorită propagandei comuniste, că este cu totul închisă la știință. Nu este astfel și una dintre instituțiile care a promovat cunoașterea științifică de-a lungul epocilor a fost chiar
biserica. Și sub adăpostul bisericii s-au făcut multe dintre descoperirile științifice. Sper să ne revedem la alte emisiuni pe aceleași teme interesante și să lăsăm deoparte știința folcloristică, să fim interesați de adevărata știință, lăsând deoparte genul de articole un grup de cercetători.